Bună dimineața și Merry Christmas. S-a dus Merry Christmas, bună dimineața sau bună ziua sau bună seara. Suntem la raportul celui de-al treilea an încheiat în Olanda și așa cum v-am promis cu câteva săptămâni în urmă, astăzi marcăm încheierea celui de-al treilea an în Olanda și trecem prin acest raport de activitate, ce am mai făcut, cum ne-am mai simțit, cum s-au mai întâmplat lucrurile, marcând al treilea an în Olanda. Așa cum v-am anunțat și în filmulețul de acum câteva săptămâni, de data asta n-am mai ales 5 întrebări la care să răspund, ci v-am rugat de fapt pe voi să îmi adresați câteva întrebări și am primit deja destul de multe întrebări, așa că vă mulțumesc pentru fiecare în parte. Anul trecut și în primul an am răspuns la întrebarea clasică cum este vremea sau cum ne-am obișnuit cu vremea. Nu o să mai reiau iarăși subiectul ăsta, doar că foarte pe scurt nu o mai băgăm în seamă sau nu ni se mai pare un subiect atât de relevant. Poate pentru că suntem și, cred că, norocoși. Vremea în Olanda este destul de frumoasă, vara a fost foarte frumos, iarna cu ploaie, nu a nins până acum și nici nu cred că o să ningă, dar în fine, nu o să mai discutăm despre vreme, e o vreme normală. Bun, haideți să trecem direct la întrebări. Cristina mi-a adresat mai multe întrebări, mulțumesc Cristina pentru întrebări și le voi lua pe fiecare în parte. O primă întrebare este: în ce domeniu lucrezi? Eu lucrez într-un domeniu foarte, foarte frumos care se numește L&D. L&D este acronimul de la Learning and Development. Learning and Development, pentru cei care nu știu, este acel departament dintr-o companie care se ocupă de chestiuni privind informația cu care un angajat este pe care un angajat este nevoie să o aibă pentru a putea lucra eficient în rolul său. Și asta include partea de onboarding, partea de compliance, partea de upskilling, de cross-skilling, partea de needs assessment, partea de learning journeys, the learning path, practic chestiuni legate de dezvoltarea angajaților dintr-o companie, un lucru care îmi place foarte, foarte mult, pe care îl fac cu mare plăcere și îl fac din 2011, reprezentând practic a doua mea carieră. Până în 2011 am lucrat în grafică publicitară în diferite agenții de publicitate. O a doua întrebare: ați fost la Efteling sau Keukenhof? Am fost la Efteling, am fost de multe ori, și în primul an și în al doilea an. Anul ăsta recunosc că nu am fost deloc, sau că am fost odată? Habar n-am. Ori odată, ori deloc. Dar știu că în primul an și în al doilea an am fost de mai multe ori, cred că de vreo 4-5 ori. E simpatic, cam departe de noi, cam scump. Dar e simpatic să-l vezi așa, e un fel de Disneyland așa mai micuț. La Keukenhof nu am fost, Keukenhof vestita grădină cu lalele, pentru că 2 ani a fost închisă din cauza pandemiei și în anul în care trebuia să mergem, adică anul trecut, am tot amânat și am tot zis că o să merg și am tot amânat până s-a terminat sezonul și nu m-am mai dus. Poate anul ăsta o să planific mai bine. O altă întrebare pe care Cristina o are pentru mine: cum se simte în mediul de lucru diferența de mentalitate în ceea ce privește îndeplinirea activităților de serviciu? Nu prea știu cum să răspund la întrebarea asta, pentru că mi se pare o întrebare destul de subiectivă, în sensul că poate varia de la individ la individ. Ce observ eu așa este, adică v-aș spune, nu știu, m-aș lega de un exemplu cât se poate de evident. Eu, lucrând în departamentul acesta de L&D, în momentul în care am început să organizez sesiunile de training preluând activitatea de la fosta mea colegă, am observat că foarte multe sesiuni de training începeau la ora 9. Ora 9 fiind și ora la care angajatul trebuie să vină la serviciu. Și când am întrebat-o de ce le-a programat direct de la ora 9, pe sus, păi cum că? Atunci începe programul, atunci trebuie să începem să lucrăm. Și mi s-a părut un pic ciudățel, așa, bine, pentru mine,
În sensul că consider că atunci când vii la serviciu, trebuie să, nu știu, să ai timp să deschizi un laptop, mai ales că este vorba despre o activitate aceasta de training pentru tine ca angajat, complementară jobului pe care îl ai. Deci nu e neapărat o chestie pe care, să zicem, este în atribuțiile tale de serviciu. Deși de foarte multe ori, mai ales partea de compliance. Și după aceea am programat toate activitățile să înceapă la minim 9:30. Pentru că mi se pare normal să vii, să ajungi, să-ți deschizi laptopul, să vezi dacă ai ceva mail-uri urgente, să ai timp să-ți iei o cafea, să-ți găsești camera unde este trainingul respectiv, să faci un pic de discuții înainte să înceapă trainingul și de atunci încep sesiunea de training la 9:30 sau chiar 10 câteodată. Așadar, am observat această, deci, eficiență, să spunem, când vine vorba de realizarea activităților de serviciu și foarte mulți dintre colegii mei sunt olandezi și într-adevăr îi văd ca având o dedicare foarte mare când vine vorba de responsabilitățile lor și foarte implicați în ceea ce fac. Foarte, foarte direcți, nu neapărat în comunicare, dar și mediul de lucru. Îmi place modul ăsta de lucru. O altă întrebare pe care Cristina o are: ai avut momente de respingere din partea olandezilor doar pentru că au aflat că ești român? Nu, absolut niciodată, și sunt absolut convins că dacă aș avea vreodată astfel de momente, nu ar veni din partea olandezilor. Lucrând într-o zonă corporate, nici nu prea sunt acceptate genul acesta de, nu știu, diferențe sau discrepanțe relatându-ne la zona de unde vine o anumită persoană, pentru că învățăm foarte multe despre culturi, despre acceptarea diferitelor culturi, despre acceptarea diferitelor mentalități. Nu? Diversitatea culturală este un subiect foarte prezent în toate companiile din zona corporate, un lucru absolut normal, pentru că și eu, la rândul meu, situându-mă ca român în Olanda, lucrez cu oameni de pe toate continentele. Lucrez foarte mult cu India, lucrez cu Africa mai puțin. Deși am foarte mulți colegi din Africa de Sud, cu EMEA, bineînțeles că lucrez cu America de Nord și am învățat să-mi adaptez comunicarea și stilul de lucru raportându-mă la persoana cu care lucrez. Un lucru absolut normal și pe care îl fac cu intenție. O altă întrebare pe care Cristina o are: cum a reușit băiatul cel mare să-și facă prieteni? Păi, cred că la vârsta asta, deci el are 7 ani, Eric. La 7 ani cred că e destul de ușor să-ți faci prieteni. Pur și simplu, țin minte că de multe ori mă întreba: tati, pot să mă duc să-l întreb dacă vrea să ne jucăm împreună? Du-te, tati, sigur că da. Se zicea: bună, eu sunt Eric, hai să ne jucăm împreună. Și dacă poate aveau ceva în comun, nu știu, poate școala în comun sau poate zona în care locuiesc împreună sunt aproape, se vor revedea în cartier și atunci o să mă joace împreună și toți jucându-se împreună, uite, așa se leagă prietenii. Cum am învățat limba? Am mai discutat despre asta și în alte filmulețe, pentru că în momentul în care am venit în Olanda, evident, niciunul dintre noi nu știa olandeză. Și pentru că era necesar să intre în sistemul de învățământ olandez, a fost nevoit să urmeze timp de 1 an de zile o școală specială pentru expați, care se numește TAL Class. Practic este școala de limbă, ar fi o traducere, TAL limbă, unde pur și simplu 1 an de zile doar asta a făcut. S-a concentrat nu neapărat pe, nu știu, pe chestii de matematică sau pe chestii pe care acum normal le face la școală, ci doar pe limbă. Și într-un an de zile, ba chiar mai puțin de 1 an de zile, a încheiat această școală și apoi s-a înscris la o școală normală olandeză. Nu s-a înscris el, l-am înscris noi. O altă întrebare pe care Cristina o are pentru mine: cum ați învățat voi, părinții, limba olandeză? Mulțumesc pentru presupunere, pentru că presupui că deja am învățat. Nu este neapărat cazul. Țin minte că la finalul celui de-al 2-lea an am spus că voi raporta cu privire la evoluția noastră, sau cel puțin la mea, când vine vorba de învățarea limbii olandeze. Pot să spun că am evoluat. Pot să spun că dacă sunt în ipostaza să am o conversație cu cineva în limba olandeză,
aș putea să o am în sensul că m-ar înțelege ce vreau. Nu pot să garantez neapărat că ar fi și corectă din punct de vedere gramatical. Dar la fel se aplică ca și la finalul celuilalt an, anul trecut. Dacă tu, ca olandez, vorbești clar, limpede și răspicat și rar cu mine, te voi și înțelege și s-ar putea să-ți și răspund înapoi. Tocmai am încheiat un curs de 12 săptămâni oferit de către serviciu, unde am învățat olandeză. Din păcate nu am susținut examenul de final pentru că, bine, odată nu mă simțeam pregătit, pentru că nu am avut timp să studiez și în al doilea rând a coincis exact cu ziua în care Eric a avut sărbătoarea sa de Crăciun la școală și mi-a fost absolut imposibil să mă duc, trebuia să fiu acolo cu el. Așadar, sper că în 2023 să aprofundez subiectul ăsta, pentru că mi-este bine să știu și, uite, și la școală ne ajută foarte mult. La serviciu nu atât de mult, dar că lucrăm într-un mediu internațional, dar e bine să știi. Mi-aș dori să văd și soția în videoclipuri. Și eu. I-am propus asta cu ceva timp. A ezitat și că mi-a zis că nu vreau, că nu știu ce. Dar acum Cristina să știe că i-am zis, uite, lumea spune că ar vrea să te vadă și pe tine în videoclipuri și a zis, da, bine, de ce nu? Așa că, cine știe, în următoarele videoclipuri s-ar putea să o vedem și pe Bianca. Nu vă simțiți singuri când aveți de rezolvat probleme, când aveți supra-solicitare la serviciu. Mai să știi că ne simțim câteodată, dar încercăm să contracarăm chestia asta prin diferite acțiuni pe care le facem fie anterior acelui moment, fie imediat după. Și ca să îți dau un exemplu, de exemplu, aveam la un moment dat, cred că acum vreo o lună și jumătate sau două, acum o lună și jumătate, aveam la un moment dat 4 persoane străine în casă, în sensul că era într-o vineri și aveam un mecanic care venise să repare mașina de spălat vase, că se stricase. Aveam babysitterul, care stătea cu David, pentru că era vineri și este ziua în care el nu are loc la creșă și stă acasă și avea un babysitter. Și aveam și 2 fete care veniseră la curățenie. În tot timpul ăsta, și eu și Bianca eram în coluri la birou. Eu mă plimbam, alergam cu laptopul dintr-o cameră în alta, Bianca la fel. Și Eric era la școală. Și practic ne-am creat am externalizat aceste servicii de curățenie, de mentenanță, de grijă de copil când noi nu avem timp, când simțim că pur și simplu suntem foarte aglomerați, așa cum spui și tu la serviciu, pentru că sunt până la urmă este o datorie pe care trebuie pe care o avem față de rolul nostru, față de compania în care lucrăm și față de oamenii cu care lucrăm. Câteodată, da, se întâmplă să mai amânăm sau anumite call-uri, să le reprogramăm, dar facem lucrul ăsta într-un mod organizat și eu sunt un mare fan al lui Google Calendar și pun toate activitățile pe care le am într-o săptămână cu familia, le pun acolo în calendar și fie duminică după amiază, fie luni dimineață, foarte rapid trecem în revistă programul din săptămâna respectivă. Și acolo sunt programări la înot, programări la dentist, programări la oftalmologie, programări la școală, programări la oriunde ar mai fi. Și în funcție de programările astea, ni le share-uim între noi și le punem și în calendarele de birou și automat ne ajustăm call-urile pe care le avem, acolo unde este posibil, în funcție și de aceste obligații personale. Și da, practic așa ne distrăm în fiecare săptămână, tot jonglând între programări și mutând call-uri acolo unde este posibil. Cine are grijă de copii când se prelungește programul de lucru? Păi, având în vedere că e după amiaza, foarte rar găsești un babysitter să te ajute în după amiaza. De cele mai multe ori, când se prelungește programul de lucru și unul dintre noi chiar trebuie să fie la serviciu în momentul acela, de obicei celălalt își anulează anumite call-uri. S-a întâmplat de foarte multe ori în cazul meu când eram la serviciu și aveam cursul de olandeză de la ora 5 la ora 7 seara.
și atunci eram la birou. Și atunci Bianca trebuia să ia copiii de la școală și de la creșă, să stea cu ei acasă, să o prepare cina, cât timp eu eram la birou și aveam cursul ăsta și eu după aia ajungeam pe la vreo 8 seara. Ne culcam și veneam direct și ne băgam în pat. Da, cam asta se întâmplă cu programul la școală, cu programul de lucru, pentru că zicem, avem oarecum și avantajul ăsta de a ne reprograma anumite coluri când este cazul. Câteodată este aproape imposibil. Și la mine, eu nu pot, că am telefonul meu personal, dar Bianca are telefon de la serviciu și câteodată și ia coluri din mașină, și ia coluri din autobuz, și ia coluri cât așteaptă la școală. Trebuie să te descurci cumva. De unde sunteți din loc din România? Suntem din București. Eu crescut în Rahova și apoi, după ce m-am căsătorit, ne-am mutat în Titan. Unde e acasă acum? Bună întrebare. Unde e acasă acum? Am urmărit mai multe videoclipuri pe internet ale expaților, care într-adevăr se confruntă cu această, nu neapărat problemă, nu aș spune problemă, dar aș spune o dilemă. Pentru că odată fiind expat și aflându-ne exact în situația noastră în care nu mai avem bunuri materiale în România, suntem undeva între. Și cred că întotdeauna vom fi între, cumva. Adică nu știu dacă vom putea spune la un moment dat 100% unui loc că este acasă. Și în spunând toate astea, nu pot să nu mă gândesc la sentimentul pe care l-am avut săptămâna trecută, când a trebuit să ne întoarcem pentru 3 zile în România, dintr-un motiv pentru care nu vrei vreodată să te întorci, dar a trebuit să ne întoarcem. Și chiar mă gândeam la întrebarea ta, Cristina, și încă o dată mulțumesc pentru întrebare, pentru că în momentul în care am intrat în casa părinților mei, am avut sentimentul ăla de acasă. Și știți cum e, când ai mirosul acela familiar, sunt culorile, sunt zonele alea care parcă au fost dintotdeauna acolo. Și da, am sentimentul de acasă când am mirosul ăla de acasă și îmi strâng părinții în brațe în casă și normal. Dar în același timp, dacă îmi doresc să fiu rațional, evident că aici avem totul. În București nu mai avem absolut nimic. Am vândut apartamentul pe care l-aveam, am închis toate conturile la bănci, am închis chiar și numerele de telefon. Și nu mai ne leagă nimic de România, în afară de prietenii și familia pe care îi mai avem acolo. Așadar, nu știu, aș putea spune că acasă e aici, dar cred că întotdeauna vom fi între case. O altă întrebare și ultima pe care Cristina o are: unde percepeți viața ca fiind sigură și bună pentru creșterea copiilor? Iarăși, o întrebare destul de subiectivă, cu un răspuns pe care n-aș avea un răspuns nu are cum să fie obiectiv, pentru că cred că este raportat la în funcție de cum se raportează fiecare în mediul în care se află atunci. N-aș putea să evaluez, pentru că nu am trăit viața de la capăt, de la început până la capăt în România și aici de la început până la capăt, ca să pot să fac o evaluare foarte precisă. Consider că în Olanda este o viață bună pentru creșterea copilului. Nu am observat probleme destul de acute. Sistemul educațional mi se pare unul foarte bine pus la punct. Activitățile complementare pe care le are, în care el este implicat, și iarăși nu pot să nu aduc aminte de Sinterklaas, unde toată Olanda parcă e în trepidații și copilul este actorul principal în perioada aia. Mi se pare că sunt foarte multe activități pentru copii, mi se pare că sunt foarte bine văzuți în societate, mi se pare că, nu știu, au multe locuri unde se pot distra, au multe locuri unde pot învăța, dar în același timp nu pot să compar cu România, pentru că în momentul în care noi eram în România nu aveam niciun copil care să fie de nivelul școlii, ca să compar, nu știu, școlile.
Așadar, sunt absolut convins că și școlile din România sunt de o calitate foarte bună și eu am crescut la o școală din România. Bun. Alte întrebări. Mădălina are iarăși câteva întrebări pentru mine. O primă întrebare: a simțit provocări personale cu banii? Provocări personale nu neapărat, în sensul că îmi place să țin un control destul de bun asupra finanțelor noastre, și eu și soția. Evident că ea se ocupă în majoritatea cazurilor de partea asta de facturi, de debite automate. Ea este foarte așa orientată pe partea asta de fintech, să zicem. Dar îmi place și mie să țin cont de cheltuieli. Îmi place să gândim în avans anumite cheltuieli. Îmi place să avem un fond de rezervă, îmi place să avem niște investiții, îmi place să avem un buget, lucru care nu ne iese întotdeauna cu bugetul. Sau provocări cu copiii, neavând niciun ajutor aproape, și știm cât de obositor poate fi dacă nu iei nicio pauză de la energia lor nesfârșită. Așa este, Mădălina, este câteodată destul de obositor, nu cum. Lumina ochilor noștri câteodată ne enervează foarte tare și ne obosește foarte tare. În 3 ani, de când suntem în Olanda, o singură dată am luat o pauză, efectiv, de la copil, că atunci era doar Eric. Și țin minte că într-o seară am chemat o babysitter și am ieșit cu Bianca la un restaurant indonezian care ne-a fost recomandat de mai multă lume și ne-am bucurat de o cină foarte frumoasă, ne-am și plimbat un pic prin oraș. Bine, a fost o chestie de 3 ore. Și de atunci n-am mai făcut. Trebuie să facem o ieșire așa în 2, dar deocamdată suntem la etapa de programare. Da? Trebuie să ne planificăm treaba asta. Cum ați reușit să vă integrați acolo, să vă faceți prieteni, să treceți peste dorul și confortul lucrurilor sau al oamenilor cunoscute din România? Eu zic că am reușit să ne integrăm destul de bine. Dacă ar fi să luăm în calcul aspectele de relație, dar și aspectele legate de job, în sensul că trăim într-un cartier destul de simpatic, aici în Haarlem, unde ne cunoaștem destul de bine cu toți vecinii. Avem o relație destul de ok cu ei, ne-am și vizitat cu câțiva. Avem vecini cărora le ducem, nu știu, o felie de tort când este ziua vreunui dintre copii sau a noastră. La serviciu și eu și știu că și Bianca avem relații destul de bune cu colegii noștri. Când vine vorba de prieteni, este, să zicem, o situație excepțională, pentru că a fost și partea asta cu COVID, care a limitat destul de mult ieșirile și socializarea. Nu că am fi avut cu cine, pentru că ca să ieși cu cineva trebuie mai întâi să ai o primă introducere, și dacă nu au fost deschise cafenele, restaurante mult timp, la serviciu lucra numai în regiuni de work from home, nu prea aveai unde să socializezi. Dar s-a schimbat lucrul ăsta după ce s-au mai ridicat restricțiile, în sensul că eu, pentru mine, am simțit că trebuie să fac ceva ca să îmi creez niște relații de prietenie, ca să am cu cine să vorbesc, ca să am cu cine să mă sfătuiesc, ca să am cu cine să discut pe niște subiecte care poate le aveam în comun. Și am gândit lucrul ăsta structurat și am zis: cum pot să fac lucrul ăsta? Nu pot să întâlnesc lumea așa mergând pe stradă sau la serviciu. De obicei lumea trăiește în diferite orașe, pentru că chiar dacă lucrezi în Amsterdam, nu înseamnă că și locuiești în Amsterdam. Și atunci e greu, dacă sunteți în orașe diferite, să vă vedeți sau să vă vizitați. Și atunci ce am făcut eu? Mi-am adus aminte de un hobby mai vechi de-al meu, pe care îl aveam încă de prin 2008-2009 în România, și anume dartsul. Dartsul, știți? Darts cu săgeți. Și mi-am adus aminte că am această pasiune și atunci am căutat pe internet echipe locale de darts. Și am găsit o altfel de echipă și am zis: bună ziua, sunt cu tare și aș vrea să intru și în echipa voastră de darts. Și am zis: perfect, hai să ne cunoaștem. Și lucrul ăsta s-a întâmplat la începutul anului 2022.
și am intrat într-o echipă locală de darts, unde am cunoscut niște oameni foarte, foarte interesanți, cu care o dată pe săptămână avem meciuri cu alte echipe. Practic este o ligă regională în care noi ne aflăm acum cu echipa noastră. Suntem pe locul 6, am impresia, momentan. Și aici am cunoscut câțiva oameni cu care am și crescut anumite relații de prietenie cu ele, pe care le-ați văzut în filmulețul când am fost la meciul pe stadion, la FC Utrecht, cu care mă înțeleg foarte bine și cu care, uite, chiar weekendul viitor plecăm într-o nouă aventură și o să povestesc imediat unde. Ne-am prietenit un pic mai mult pentru că avem și niște hobby-uri în comune, avem și un domeniu de lucru destul de similar. Găsim că putem discuta lejer și mă bucur să-l pot numi prietenul meu. Tot acolo i-am cunoscut și pe Wouter, și pe Julius, și pe Iaplan, și pe Maurice, oameni cu care mă văd în fiecare săptămână și cu care jucăm împreună și cu care povestim și mai bem o bere și mai mâncăm ceva și când câștigăm și sărbătorim și ne îmbrățișăm și high five. E fain, e fain și mă bucur că i-am cunoscut și mă bucur că am făcut lucrul ăsta, să dezvolt această relație cu ei. Cum gestionați revederile cu cei dragi? Cât de des mergeți în România? Nu foarte des. Nu foarte des. De exemplu, în 2022 am fost de 2 ori. Am fost de 2 ori. Am fost odată în aprilie când am făcut botezul lui David și a doua oară acum în decembrie, săptămâna trecută. Nu foarte des. Pentru că, așa cum vă spuneam, în afară de cunoștințe, puținii prieteni pe care îi mai avem în România și familie, nu prea mai avem motive. Bine, aș mai veni eu câteodată să mai mănânc câte o șaorma. Dar, trecând peste asta, nu sunt foarte multe motive pentru care aș mai vrea să venim în România, în afara familiei și celor câțiva prieteni. Pentru că nu mai avem motive, efectiv. Avem lucrurile de care ne legăm, sunt aici, aproape de noi. Dar ne plănuim să mai venim, nu știu, ca să ne bucurăm poate de o călătorie în România. Am zis că vrem să mergem la anul, poate și la noi, la litoral, pentru că avem acolo și părinții și nașii lui David aproape. Deci, destul de rar mergem în România. Mulțumesc, Mădălina, pentru întrebări. Altă întrebare pe care Teodor o are. Teodor are 2 întrebări. O primă întrebare: apetitul tău de risc a fost mare? Se referă la mutarea în Olanda. Apetitul de risc, foarte interesantă întrebarea și mulțumesc, Teodor, pentru întrebare. Pentru cei care nu sunt familiari cu termenul ăsta de apetit de risc, practic se referă la nivelul de risc pe care ești dispus să îl ai pentru atingerea obiectivelor. Și când vine vorba de mutarea noastră în Olanda, aș putea spune că apetitul meu de risc este unul destul de scăzut. Pentru că nu am fost niciodată, nu știu, adeptul riscurilor mărețe. Și atunci când mi-am luat niște riscuri, acestea au fost destul de calculate. Dacă vine vorba despre job și despre siguranța jobului, dacă la asta te referi, poate eu am început să caut un job nou din momentul în care eram deja angajat în România și în momentul în care, după ce mi-am dat demisia, am impresia că la 2 săptămâni după aceea, nu mai mult, deja semnam contractul pentru un nou job aici în Olanda. Deci am început să caut cam cu 3-4 săptămâni înainte să-mi dau demisia. De fapt, nu să-mi dau demisia, înainte să fie ultima zi. Pentru că îmi dădusem demisia din momentul în care am luat decizia să plecăm. Deci știam că vin la un job, aveam un job asigurat, soția avea și ea un job asigurat. E cineva pe aici. Cineva mi-a venit cu un cățel. Și da, nu am riscat, oarecum un risc, dar era calculat. Și chiar și dacă nu funcționa chestia asta cu jobul,
Eram convins că datorită anumitor abilități pe care poate le am, îmi pot găsi cu ușurință un alt job, fie în domeniul în L&D, fie în grafică publicitară, pentru că am competențe în ambele domenii. Plus, oricând este și partea de online care îți garantează câteodată anumite venituri pasive și da, deci apetitul meu de risc, ca să concluzionez, a fost destul de mic și calculat. O altă întrebare pe care Teodor o are: consider că nu regrezi nicio secundă decizia de a te muta în Olanda. Absolut. În 3 ani nu regret nici măcar o secundă, chiar dacă au fost momente dificile, chiar dacă au fost momente în care te simți singur, momente în care simți că nu mai poți, momente în care te simți supra-solicitat, așa cum întreba și Madalina mai devreme, momente în care poate nu știi cum să reacționezi la anumite evenimente care se petrec. Dar încercăm să ne menținem organizați, așa cum am spus, încercăm să ne menținem calculați și sunt absolut convins că orice alunecare din această organizare pe care ne impunem nu ar fi în detrimentul nostru, nu ar fi în avantajul nostru. Așadar, nu regret nicio secundă decizia de a mă muta în Olanda. Consider că a fost o alegere foarte bună pentru mine și pentru familia mea. Consider că ne-am dezvoltat profesional de când suntem aici. Consider că ne-a deschis foarte mult mintea. Consider că suntem mult mai receptivi la noi culturi și la noi mentalități și încercăm și noi să ne dezvoltăm în direcția asta de a fi cât mai deschis la experiențe noi, de a nu mai avea prejudecăți pe care sunt acele unconscious bias pe care toată lumea le are, aceste prejudecăți de care nu ești conștient, și încercăm să ne dăm seama de ele, să le contracarăm acolo unde vedem că apar și să le gestionăm așa cum putem mai bine. Sorin are 2 întrebări pentru mine. Ați luat în calcul să aplicați pentru cetățenia olandeză în anii următori? Ați cântărit avantajele și dezavantajele unei astfel de decizii? Cetățenia olandeză e... Având în vedere, recunosc că suntem norocoși că venim din România. Din România, pentru că este o țară membră UE și nu am avut niciodată probleme cu circulația în zona UE sau cu integrarea în mediul de lucru. Da, ne gândim să aplicăm pentru cetățenia olandeză. Nu putem face asta mai devreme de 5 ani și mai devreme de a avea un anumit nivel al limbii olandeze, lucru pe care vrem să-l atingem. Ca avantaje, dacă ai avea cetățenia olandeză, în afară de a avea drept de vot, nu prea văd alte avantaje, pentru că, într-adevăr, ai spune, da, acum că ești membru, că ești cetățean olandez, ai dreptul la liberă circulație în spațiul Schengen. Și România, cred că va adera în următorii 2 ani la spațiul Schengen, așa că nu văd asta ca un mare avantaj. Și oricum, chiar dacă nu am această libertate, între ghilimele, de a mă deplasa în zona Schengen, și ca cetățean român nu am întâmpinat nicio problemă în a veni în Olanda, în a ne duce în vacanță în Spania, în a ne întoarce în România, putem să circulăm liber peste tot. Că prezinți pașaportul sau cartea de identitate sau... E ok, e normal și nu am nimic de ascuns, nu sunt vreun infractor, nu sunt un cetățean absolut normal al Uniunii Europene și... Da, deci nu știu, cu cetățenia olandeză e de discutat. Cu siguranță că sunt câteva avantaje, acesta ar fi cu dreptul de vot, dar poate că dacă am avea cetățenie olandeză, poate că ne-am simțit noi mai integrați în ceea ce ne dorim pentru viitor. Ce anume va determina să achiziționați o locuință în Olanda? Păi, cred că același lucru care îi determină pe foarte mulți, și anume ajungi să faci, să pui în balanță cât dai pe chirie și cât ai dat pe o rată. Și e cam top acolo.
Lucru care, evident, îți ridică semne de întrebare și spui, pe și atunci de ce să dau banii altcuiva și ca după 2 ani de stat în chirie să nu mă aleg cu absolut nimic. Și atunci mai bine facem un efort inițial să cumpărăm un apartament într-o zonă care poate este aproape de lucrurile care contează pentru noi, cum ar fi școli, magazine și altele, grădinițe, creșe și așa. Și atunci știm că peste 2 ani deja avem o mică parte din acel apartament. Și în momentul în care am luat decizia aceasta, recunosc că Bianca a fost inițiatorul acestei decizii și foarte bine a făcut, pentru că în momentul ăsta ne simțim în siguranță, având apartamentul nostru și mai ales că și condițiile în luarea unui împrumut de la bancă sunt destul de avantajoase. Da, deci cam asta ne-a determinat să ne dăm seama că să realizăm că banii pe care îi dăm lunar nu se duc în van. Și ultimele 3 întrebări le am de la Dorin. Ați întâlnit situații în care olandezii au fost xenofobi? Nu. Așa cum am zis și mai devreme, sub nicio formă nu am simțit că olandezii m-au disconsiderat faptul că vin din România sau din Europa de Est, atâta timp cât poate, nu știu, ai un comportament profesional, ai un profesionist, te comporți ca un cetățean responsabil și, nu știu, nu ești oaia neagră din cartier. Nu am simțit în niciun moment că aș fi desconsiderat sau că olandezii au avut apucături xenofobe împotriva noastră. Absolut niciodată. Cum vă descurcați cu limba după 3 ani? Păi, am mai zis. Așa și așa. Putem să citim, putem să avem o conversație în limba olandeză. N-aș garanta că este și corectă din punct de vedere gramatical, dar cu siguranță mai avem de învățat. Știu că asta depinde foarte mult de la persoană la persoană, dar față de România, cum e traiul de la lună la lună vis-a-vis de buget? Sunteți mai relaxat cu cheltuielile sau mai stresați? Păi depinde, pentru că într-adevăr întrebarea ta este foarte subiectivă și răspunsul la fel nu are cum să fie unul obiectiv. Cheltuielile foarte mari sunt acum și cu partea asta de creșă, de daycare pentru David, care este foarte scumpă. Într-adevăr, te sprijină și statul, dar nu cu cât ai crede sau cu cât ai dori. Aș spune că în continuare trebuie să ne menținem o situație foarte exactă a cheltuielilor. Aș spune că în continuare trebuie să avem un buget, chiar dacă nu-l respectăm întotdeauna, dar măcar să-l avem ca să știm la ce să ne raportăm. Și încercăm să găsim în permanență noi, sau să avem noi obiective care să ne crească, nu această stare de relaxare sau această stare de siguranță financiară. Bun. Astea au fost întrebările pe care le-am primit de la voi. Vă mulțumesc pentru întrebări. Sper că răspunsurile mele v-au ajutat să vă formați anumite opinii sau păreri despre viața în Olanda, comparând-o cu a noastră după 3 ani. La final, pentru că abia am intrat într-un an nou, aș vrea să vă las cu Nikita. Să vă fie anul an, suplu ca pe râul Unda, să nu fie bolovan peste suflete secunda. Nor să fie doar de ploaie, peste câmpuri jos la vale, niciodată să întretaie raza fragedă de soare. Fie aerul curat, plin de păsări liniștite, niciodată sfâșiat de lungi fumuri stalactite. Să ne vedem cu bine și la filmulețul cu al 4-lea an în Olanda, după ce îl vom încheia pe al 4-lea an în Olanda, cel în care tocmai am intrat. Și vă mulțumesc că mă urmăriți în continuare și să ne vedem cu bine la următoarele filmulețe. Toate bune, pe curând!